Bine v-am găsit la un nou videoclip. Azi ne jucăm Minecraft și da, hai să facem 5 like-uri și nu uitați să dați like și subscribe și acolo cu cățelul activat și hai să trecem la treabă. Mâine se carcă. Gata. Să știți că eu am terminat casa, cam așa arată. Vreau să arăt același design jos. Și revin după ce mai am ceva de arătat. Și aș vrea să fac aici, jos. Într-un fel, dar mai mă gândesc. Revin după ce mă gândesc cum fac. Da, cred că o să sap în jos. Și după, nu mai știu. Aș face ceva să mă duc mai repede jos, să iau gles. Abia am luat glesul ăsta, ca știți. Ce jos? Mă duce în mina aia de prea întuneric. Ne-a prins zonă, nu prea avem. Și asta îmi place mie. Ce fain. Vedeți? Sau văd doar eu. Stați un pic aici. Să activez Bluetooth-ul. Să joc de pe control, ca să-mi fie mai ușor. Ăsta-i. La. Da. Acum joc de pe controller. Mamă, mai miștoasă. Îmi pare rău că se audă ciudat. Stați un pic. Da, gata. Am revenit. Abia mai ține sabia asta. Și sper să v-a plăcut episodul cu Roblox-ul Rainbow Friends. Ne scrieți în comentarii. L-am făcut de 26 de minute, că pe calculator fac decât vreau aici. Nu prea pot. Acum pot. Mulțumesc pentru cei 38 de abonați. Hai încă unul și facem 2 și facem 50 de abonați. Aici ce mai... stai că am venit de aici și am plecat înapoi. O mină nu. Da. Nimic. Mă dau cât... Da. Îmi sperie. Mai înapoi. Ce un lup. O făceles. Și n-am cred că oași. Ba! Vreau să vin. Două astea rău. Îmi zice dacă vreți să mai continui seria toată lumea abonați, asta se numește. Să mai continuă, să-mi ziceți în comentarii. Și câinele. Să vezi și unde s-a dus. Știu eu unde. Cred că... Nu știu ce zice. Dar nici nu vreau să știu.
M-am oprit la culcare. Da, trebuie să... Bă, cine a omorât ăsta? Bă, hei, Herobrine. Bă, ce se întâmplă? Cum a murit aia? Și-a făcut prăjită. Ori a luat foc. Aici, asta. S-ar putea. Venit asta. Oh, și-a luat foc. Stop. Care gratis. Unde câinele ăla? Era undeva. Să văd vreo câine. Gata, a dispărut toți câinii de pe planetă. Oh, pe copaci. Doar asta. Hai să sănătate în comentarii. Hai că explod. Revenit. Ce? Unde? Nu știu, m-am desviat, cred că am căutat câinele. S-a evaporat câini. Planeta asta. Nu consigo desescrever. Azi nu știu ce să fac. Revin după ce găsesc câinele. Hello! Asta a fost episodul, cred că asta a fost episodul de astăzi. Pa, pa! Stați un pic. Imediat.
Asta a fost episodul de azi. Pa, pa!